Domnul Popa, dumneavoastră n-ați avut probleme? Încă nu, dar sper să stau câte fără. De-abia aștept să ajung acasă, domnule. Dar văd că sunteți dotat aici cu lanțuri, cu tot. Avem lanțuri, producție suedeză cu zale americane. E bine că așa n-am murdărit. Ce? E bine acum că ai tras-o cu troliu, că acum n-ai murdărit. Ce nu? Mult mai sus. Mult, până la cap. Întindă-l acum, întindă-l, întindă. Cam atât. Hop, atât. Nu mai. Asta cu lumea. Asta. Până acum n-are putere troliul. N-are. O pula mea că fai trolul de 8 tone. Dar cât ai dat pe el? 900 de euro. De 900 de euro. Ai trolul și tot facă. Și nu scoate samurai, uite. Băi, nu pot să cred.